Cugetări nemuritoare. Traian Dors, prietenul tinereții mele. Scurte meditații duhovnicești, mărturisiri și împărtășiri scumpe din singurătatea mea cu Domnul meu sau fără El. Tot ce v-am scris aici cu lacrimi e adevăr curat și greu, mărturisit pe conștiință în numele lui Dumnezeu. Nu-mi lepădați nicio frântură din tot ce spun acum și scriu, căci tot ce nu înțelegeți astăzi, o să înțelegeți mai târziu. Prieten tinereții mele și lacrimilor mele dor și soț singurătății grele, te cânt, Iisus, și te ador. Ce n-am putut nici mamei spune atât de adânc, de cald și des, am spus iubirii tale bune, simțindu-și sufletul înțeles. În anii de răscruci amare, cu sufletul zdrobit de tot, la nimeni negăsind crezare, la tine am știut că pot. Ce nimeni n-a mai fost altcine să-mi fie în ceasul disperat, ai fost tu în stare pentru mine, căci m-ai iubit cu adevărat. Ți-aș spune nu știu ce cuvinte de adorare și fior, cât mi-e iubirea de fierbinte, dar nu pot cât îți sunt dator. Prieten tinereții mele, cu cât mi-ai dat și mi-ai adus, al tău sunt eu, a tale-s ele, pe vecii toți, pe toți, Iisus. Iisus Hristos, mare Dumnezeul meu și veșnicul meu prieten, slavă veșnică ție! Ție, a cărui întâlnire m-a născut de sus și mi-a oprit viața într-o veșnică tinerețe, prefăcându-mi singurătatea îmbrățișară și pustietatea paradis. Ție, care, dându-mi jugul tău, m-ai făcut soț, dându-mi sărutul tău, m-ai făcut floare și dându-mi cununa ta, m-ai făcut cântec. Ție, a cărui însoțire mi-a făcut numele divin, urmele luminoase și târârea zbor. Ție, toată dragostea ființei mele, toată dăruirea vieții mele, toată slava adorației mele, în care tot ce am putut arde și sfinți eu este nimic, ci singură partea ta este totul. Slavă veșnică ție, veșnicul meu prieten și mare Dumnezeul meu, Iisus Hristos. Neprețuit prieten al tinereții mele, al tău e tot ce cântă în jurul meu și în mine. A ta-i grădina scumpă cu stratul ei de stele, cu lacrima și roa de crin și de rubine. Nedespărțit prieten al tinereții bune, a ta-i fântâna dulce, ce sânul răcorește, a ta e pâinea bună, cu gust de rugăciune. Și perna împărtășirii, ce fața mi-o sfințește. Neasemuit prieten al tinereții sfinte, în tot ce ating pe lume, mă înfiorez de tine. În tot ce aud descoper,
prea dulcile-ți cuvinte și în tot ce văd, ție numai sărutul pentru mine. Nemai uitat, prieten, al tinereții scumpe, pe orice drum mai duce, e numai fericire. Și în orice loc descoper, divina-ți mână cumpe, întreaga mea ființă, revarsă doar iubire. Nenlocuit, prieten, al tinereții dulce, a ta-i pe veșnicie ființa mea întreagă, căci nu-i asemenție, oriunde m-aș mai duce, nimic pe lumea asta așa să mă atragă. Dumnezeiesc, prieten, al tinereții mele, eu n-am alt rai și soare și dor decât pe tine. Doar tu mi-ești toate acestea și mult mai mult ca ele. Cuprinde-mă la sânuți și în veci așa mă ține. Începutul minunilor mele. Iisuse, Domnul și Mântuitorul unic, slavă unică și veșnică ție, pentru sufletul pe care ți-l alegi tu și pe care dintr-o dată îl faci atunci cunoscut și luminos tuturor celor din ceruri, de pe pământ și de sub pământ. Tu ești începutul tuturor minunilor. Tu ești semănătorul și tu ești și sămânța. Tu ești soarele care dă și tu ești și rodul care primește. Tu ești părintele și tu ești și fiul. Ferice de sufletul pe care ți-l alegi tu să-i dăruiești sămânța ta dumnezeiască pentru a te naște din el, tu pe tine însuți, făcându-te atât de mic să te încapi în el, și făcându-l pe el atât de mare să te încapă pe tine. Slavă veșnică ție, Iisuse, pentru sufletul pe care îl alegi să-i dai jugul tău, care înseamnă însoțirea lui cu tine, și sarcina ta, care înseamnă învrednicirea de a-l face în stare de nașteri cerești, de nașterea de opere divine, de inspirații divine, de fii divini. Ferice de sufletul pe care ți-l însoțești tu astfel încât, trecând jugul tău asupra lui, ți-l devii soț și colaborator și punându-ți sarcina ta asupra lui, ți-l devii una, după cum tu ești una cu Tatăl printr-o asemenea taină slăvită și nepătrunsă. Slavă veșnicăție! Prea iubitul meu, pe care nu știu cum altfel să te numesc din clipa când te-ai îndurat astfel și de sufletul meu. Jugul tău mi te-a făcut soțul, sarcina ta stăpânul și amândouă prea iubitul. Împărtășirea aceasta cu tine mi-a dăruit veșnicia ta, tinerețea ta, prietenia ta, despre care niciun cuvânt din lumea aceasta nu poate spune ce simt că sunt. Jugul tău să mă facă harnic, sarcina ta să mă facă rodnic, dragostea ta să mă facă lumină. Soțul meu de jug, nu mă lăsa să lănevesc niciodată, ci îndeamnă-mă să o stănesc cu bucurie, pășind mai alături de tine pe aceeași brazdă slăvită sau spre același altar strălucit. Soțul meu de sarcină, nu mă lăsa să rămân sterp niciodată, ci fiecare sămânță a ta din mine să aducă roduri de 30, de 60 și de 100. Până când toată inima mea va deveni o țarină acoperită cu lanuri legănate de Duhul Sfânt,
și cu roduri aplecate de miez sănătos și greu. Până când viața mea va deveni o dâră luminoasă pe care să ajungă mulți în cer. Până când amintirea mea va deveni o mamă fericită, înconjurată de mulți fii curați și frumoși, semănând cu tine. Până când tot ce am adus eu pe lume va putea purta cu vârnicie numele tău și pecetea ta. Prea iubitule, ia-mă de mână și hai să alergăm. Toate câmpiile albe dinaintea noastră așteaptă sărutul urmelor noastre împreunate. Toate cântările din fața noastră așteaptă ca împreună să le împlinim fire de aur ale melodiilor și ale poeziei. Toate înălțimile munților curați și sfinți, toate poienile singurătăților fericite, toate grădinile rugăciunilor, adorației și extazelor cerești așteaptă șoaptele, lacrimile, tăcerile noastre. Am lăsat în urmă totul. Am închis toate ușile. Am rupt toate punțile. Am ars toate amintirile trecutului stingher. Nu mai am niciun alt drum decât al tău. Nu mai vreau nimic decât pe tine. Nu mai doresc nimic decât dragostea ta, jugul tău și sarcina ta, prietenul tinereții mele eterne. Să mergem. Însoțirea sufletelor sfinte. Ce minunat este să fii însoțitorul unui suflet plin cu Hristos! Ce har ceresc este să fii umărul pe care se reazăm o ființă sfântă în clipa fericitei ei slăbiciuni, din pricina purtării lui Hristos pentru mântuirea altora! Ce slavă unică este să poți ocroti, mângâia și cuprinde la căldura curată a sufletului tău, singurătatea aproape înfricoșată de sfântă a acelei ființe care înseamnă atât de mult pentru gândurile lui Dumnezeu. De unde vine, crește, se apropie tot mai mare o lumină nepământească ce mă învăluie spunându-mi: eu sunt prietenul tinereții tale. Inima mea a tresărit ca de un viere dintre cei morți, de mult, foarte de mult. O, Dumnezeul meu, oare mai poate fi primăvară după o iarnă atât de îndelungată? Cine-mi spune oare acum vino, Duhul întâi sau Mireasa? Ori poate amândoi deodată, fiindcă dacă doi se învoiesc să ceară ceva, le va fi și dat. Duhul nu vrea să meargă fără Mireasă și dacă ea nu poate să meargă atât de repede ca și el, el nu va merge singur. O va aștepta până ce va putea merge și ea, potrivindu-și pașii cu a ei spre a ajunge acolo împreună. Mirele așteaptă, știind bine și locul și timpul unde se vor întâlni toți trei. Betleem, Betleem, cetate neînsemnată și ascunsă, fecioară nebăgată în seamă, mireasă, disprețuită și singură. Când El își va îndrepta fața spre tine, cu ce lumină uimitoare vei fi învăluită, ce strălucire eternă va alunga întunericul tău și ce slavă cerească va acoperi ocara ta. Când Hristos te va înălța din starea ta de azi, câte priviri se vor întoarce spre tine și cât se vor plânge amar că te-au disprețuit. Acela căruia tu îi porți în inima ta atâta credincioșie este cel prea înalt. Acum Duhul lui te umbrește, dar în curând te va lumina. Acum este vremea negurii tale,
Dar aceasta este atât de curând trecătoare și tocmai ea pregătește ivirea luminii tale, care este veșnică. Saltă de bucurie, tu care ai fost vărnicită de umbra lui Hristos, de ocara lui Hristos, de singurătatea cu El. Nu va fi strălucire mai fericită decât a ta, nici slavă, nici îmbrățișare, mâine dimineață, la Hristosul tău.